Se poate trăi cu hepatita C, desigur. Este greu, dar se poate. Eu am reușit și fiecare zi pare să fie o nouă izbândă. Dar, de fapt, întrebarea majoră nu este dacă trăiesc, ci cum trăiesc și mai ales cum aș putea trăi. Stare de rău, durere, suferință sunt cuvinte pe care le folosesc în fiecare zi, care pentru mine uneori nici nu mai au sens, căci sunt o parte integrantă a vieții. Dar ar putea să fie mai bine. Aș putea avea acces la tripla terapie și astfel m-aș bucura de o viață mai bună, poate chiar m-aș vindeca. M-aș bucura mai mult de prezența celor 3 copii ai mei, aș fi mai mult parte din viața lor, aș putea uita că sunt un bolnav cronic. Vreau o viață normală. Vreau să mă tratez cu cea mai bună opțiune de tratament. Vreau să rămân în viață. Le datorez acest lucru copiilor mei. Sunt deja 6 ani de când așteptăm acces la tratamente de ultimă generație. Cât trebuie să mai așteptăm? Ajutați-ne! Aceasta este povestea Vioricăi Mihailu, care luptă pentru accesul pacienților la tratamente de ultimă generație.